Bună, dragilor! Și bine v-am regăsit! La mulți ani, în noul an, vă doresc toate cele bune, multă sănătate și tot ce vă doriți în familie și în viața dumneavoastră. Astăzi vreau să vă arăt o nouă senzațională rețetă și anume prăjitura Mehdi cu mac. Pentru asta avem nevoie de ouă, o cremă, o glazură și așa mai departe. Lista ingredientelor o să o găsiți în descrierea filmului. Acum să trecem la treabă prin a amesteca albușurile, spumă, cu puțină sare și cu zahărul până când devine o spumă consistentă, după care vom adăuga gălbenușurile amestecate cu puțin ulei, 40 de ml. Încingeți cuptorul la 180 de grade Celsius până când batem albușurile noastre. Acum adaug foarte puțină sare și continui să mixez. Adaug zahăr, puțin câte puțin, până încorporez tot zahărul în albușuri. Ouăle trebuie să fie la temperatura camerei, viteză mică. Zahăr după gust, între 120-150, cât de dulce vă place. Am amestecat albușul. Acum voi incorpora în cele 8 gălbenușuri 40 de ml de ulei de floarea soarelui de care vă place. Și le omogenizez. Adaug gălbenușul peste albuș. Mixez și gălbenușul în albuș până se omogenizează foarte bine. Am terminat de mixat. Am pregătit și o tavă cu hârtie de copt umezită. Și acum peste ouă voi pune făina cernută, bineînțeles. O pun toată odată. Aici pun praful de copt și îl voi da și pe el prin sită. Amestec cu mișcări legere, nu forțăm deloc. O să adaug și jumătate din mac măcinat foarte mărunt și să vedeți ce prăjitură facem noi astăzi, super clasă. Abonați-vă, dați un like pentru a fi la curent cu tot ceea ce eu postez pe canalul meu de YouTube. Rețete culinare cu Miha. Distribuiți cu prietenii să vadă și ei rețetele mele, că poate se regăsesc unele persoane care au aceleași gusturi ca și ale mele. Pun tot macul și amestec lejer. Scrieți în comentarii de unde mă urmăriți și eu vă pup și vă salut cu mare drag. Așa arată compoziția. Așa trebuie. O să iau tava și încă un bol curat uscat, unde voi împărți compoziția în două părți egale. Și cu un polonic o să pun o parte în bol, o parte în tavă, pentru a ieși totul perfect, așa cum îmi place mie. Are o compoziție foarte bună. Acest blat cu mac. Am împărțit în două. Acum voi nivela pe toată suprafața egal. Pentru iubitorii de mac, aceasta este cea mai bună variantă pentru cele mai speciale gusturi, să zic așa,
Așa arată primul blat. Îl voi pune la copt și o să vă spun cât a stat la mine în cuptor și voi face și celălalt blat și la urmă vă voi arăta cam cum arată blaturile mele cu mac. Ne vedem în curând. Dragii mei, până se coace blatul meu și celălalt blat, o să fac crema și am nevoie de un bol, de o oală pe care o pun pe foc. O să adaug puțin lapte în acest bol mai mic și restul îl pun la fiert. Aici am 550 de ml de lapte, dar dacă trebuie mai mult, mai adăugați. Amestec o budincă de cacao cu acest lapte. Pun înăuntru și amestec foarte bine pentru a-l omogeniza. Pun și 2 linguri de amidon. Vă las cantitățile exacte în lista de ingrediente. Și amestec puțin și acest amidon. Mai am nevoie de 4 gălbenușuri de ou. Pun și aceste 4 gălbenușuri peste budincă și restul și încorporez până se amestecă gălbenușurile cu celelalte ingrediente. Torn această compoziție în oala cu lapte și amestec foarte bine. Pun și puțină sare, foarte puțin, pentru gust, nu nimic altceva. O esență de vanilie. Adaug zahărul. Vă scriu cât pun eu, dumneavoastră puneți după gustul dumneavoastră cât vreți de dulce. Și amestec până se îngroașă și fac o cremă densă. Mai avem nevoie de 200 de grame de unt moale la temperatura camerei și pentru glazură 100 de ciocolată albă, 2 lingurițe de ulei și fistic pentru decor și o să văd la sfârșit ce o să mai pun. Urmăriți video de la început și până la sfârșit pentru o reușită 100% exact ca și a mea. Crema a fiert, nu durează decât câteva minute. Așa arată, foarte bine arată. O voi lăsa să se răcească în totalitate, după care voi adăuga la sfârșit untul, amestecat dinainte. Dar până atunci acopăr și las la răcit. Dragii mei, foile sunt gata. Așa arată. Am făcut 2 foi pe care le-am tăiat în jumătate pe lat, ca să obțin 4 foi. Deci am copt 2 și am tăiat în 2, așa. Așa arată, foarte pufoasă, foarte bună, foarte subțire, așa am și vrut, așa am ales eu să fac această rețetă. Aici am 200 de unt, crema s-a răcit și ea și voi bate untul spumă peste care voi adăuga încet încet din această cremă. La viteză foarte mică, fără zahăr, pentru că avem crema suficient de dulce. Am bătut untul. Și adaug pe rând câte o lingură, 2 de cremă. Și dau cu mixerul până când termin toată crema de încorporat în acest unt. Între timp, abonați-vă, dați un like, vizualizați video de la început până la sfârșit pentru o reușită 100%. Mulțumesc frumos! Acum pun și ultima tranșă de cremă și mixez foarte, foarte bine. La viteză mică, bineînțeles. Crema mea este gata. Așa arată minunata mea cremă, cea mai bună cremă din toate timpurile. Excelentă. Și nu vă mai spun ce gust mișto are. Acum trecem la umplut prăjitura mea.
Este crema pregătită. O să pun blaturile jos. Împart crema aproximativ în 3 părți egale. Și o să pun peste blat. Și voi întinde uniform pe toată suprafața blatului, până la margine. Apăs foarte puțin peste cel de-al doilea blat și continui să pun a doua tură de cremă și întind foarte bine pe toată suprafața. Acum pun al treilea rând de foaie. Apăs foarte puțin pentru a se suda între ele. Și pun ultimul rând de cremă. Fac și marginile puțin. Un strat subțire de cremă și pe margine pentru a finisa frumos prăjitura mea. Și acum voi pune ultima foaie deasupra. Și aceasta este prăjitura mea. Nivelez. Am nivelat și marginele puțin. Așa arată prăjitura mea. Super prăjitură. Acum facem și glazura deasupra. Și pentru asta am nevoie de 100 de ciocolată albă plus 2 linguri de ulei. O voi topi la microunde, voi amesteca împreună până când se topește toată ciocolata, omogenizez să fie moale și bună pentru pus pe prăjitura mea. Ciocolata mea s-a topit la microunde pentru circa 1 minut, iar acum o voi turna peste prăjitură pentru a acoperi toată suprafața. Așa caldă cum este o punem. Așa arată glazura mea. Foarte bine arată. Acum eu pun bucățele mai mari de fistic, pentru că merge extraordinar cu această rețetă minunată. Faceți ca mine rețeta mea și o să vedeți rezultatul final și gustul desăvârșit al acestei regale prăjituri, zic eu. Este extraordinar de delicioasă. Punem pe toată suprafața. Fistic tocat cu cuțitul, deci nu măcinat. Și aspectul și gustul este de mare clasă. Acum voi mai pune o bucățică foarte mică de ciocolată amară pentru puțin contrast, pentru care acel mac din foi
și este foarte aspectos. Deci doar așa pentru puțin decor. Arată foarte, foarte bine când este tăiat feliuță. O bucățică foarte mică. Și aceasta este prăjitura medie de astăzi. Cea mai bună rețetă din toate cele ați văzut până acum pe YouTube. Rețeta mea de prăjitură medie. Vă invit să o preparați. O să vin și cu detalii, cu felii, cu rezultatul final după ce stă câteva ore la rece. Dragii mei, după 2-3 ore, prăjitura mea medie este gata. Așa arată. O adevărată senzație de prăjitură super delicioasă. O să vă taie încă o felie să vedeți și interiorul mai de aproape. Ceva incredibil de bun și de aspectos. Așa arată prăjitura mea. Sper că se vede foarte bine. Foarte, foarte moale. Și foarte bună. O să gust, să văd cum e. Dar știu cum este. Ceva extraordinar. Dragii mei, fără comentarii, încercați rețeta. Mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine până la finalul acestei minunate rețete. Urmăriți video de la început și până la sfârșit pentru a executa exact cum am procedat eu această minunată rețetă. Până data viitoare, eu vă spun toate cele bune. La revedere și la mulți ani sărbătoriților zilei. Pe curând!